Salutare tuturor, vă spune subsemnatul Vali și bine v-am găsit. Este luni, da? Dacă e luni, mi-a bătut curierul. Mi-a bătut curierul la ușă, i-am deschis. Mamă. Ia să vedem, frate, ce a venit. Thank you. Gracias. Merci. Danke. Grazie. Ciao tutti, bella. Ia uite, frate, Yves Rocher. Ceva hidratant. Vă recomand. Mască. Hidroizolație. Păi da. Ce avem aici? Yves Rocher. Efect gel. Manicură. Ojă cu efect de gel. Roz perlă. Alo. Perlă. Ce și-a mai luat? Manicură. Ojă cu... Mamă, pene. Pene de struț. Ia să vedem. Yves Rocher. Nu știu, frate, pentru ce asta. Băi, numai de astea, rahaturi de astea și-a cumpărat. Manicură, ojă. Magnolie. Magnolie. Oameni buni. Ia uite, frate. Yves Rocher. Sherry. Sherry lady. Gel. Gel de duș. Cred. Băi, cam asta a fost de la Yves Rocher. Vă recomand și dumneavoastră, chiar dacă nu... Tuturor vă recomand Yves Rocher, chiar dacă nu mă sponsorizează. Deși ar fi bine să mă sponsorizeze, că eu fac comenzi la ăștia, frate. Bine, eu. Știi ce zic? Mai departe în frumoasa emisiune. Stați așa că nu știu cum să vă pun ca să desfac. Trebuie să-mi iau trepied, frate. Numai că nu se mai poate. Trebuie să-mi iau trepied de ăla. Nu se mai poate. Educație de la distanță prin muzică simfonică. Titlul pe ecran. Ia să vedem, frate. Oh. Unboxing. Face și fratele vostru unboxing. Dacă pe weekend v-am obișnuit cu FIFA cu astea, acum ușor, da? Ușor că e greu. E greu, tati. E greu cu Logitech. Da. Țin să vă prezint noul meu mouse G305 de la Logitech. This is ce să faci? Poate o să fac un test zilele astea. Adică orice test să mai faci, frate. O să vă spun cum funcționează, știi ce zic? Nu stau acum să... Ce avem noi aici? Brown. Trebuie, frate, un trepied să mă... Știi ce zic? Să-mi recomandați un trepied în comentarii acolo. De la Hama, de la ce? Să-mi iau și eu. Garanția separată, mă, nu dați și voi în cutie, îmi dați garanție separată. A venit Brown, frate. Mai am o mașină, am un Philips, dar aici e altceva. Deja vorbim de 7 într-unul.
cum beți voi 3 în 1, 7 într-1. Ia uite, frate. Ce avem noi aici? Perfect. Perfect. Precizie și perfecțiune. Ceva de genul. Vreau să vă prezint mașina de tuns sau nici nu știu ce să mai multifuncțională, da? Germany. Gillette LED. Pentru barbă, pentru năsuc, pentru ce vreți voi, da? Ia uite. Îți dă și o lamă de aia, știi? Cu asta poți să te faci pe picioare frumos. Bam, bam, bam. Bă, cam asta a fost. Trebuie să mai vină ăștia pe la ușă. Am câteva comenzi în curs, dar momentan cam atât pentru astăzi. Nu uita, tu sunt Vali. Îți doresc o zi minunată, o săptămână superbă. Și nu uita tu să te abonezi în caz că n-ai făcut-o. Să mă susții cu un like, cu distribuiri, cu astea, da? Hai, forță! Pa!